Am să încep filmarea din ziua 11 cu o editare făcută acasă, pentru că nu am avut timp să le mulțumesc sau să filmez pe toți cei care ne-au ajutat. A fost una dintre cele mai, sau cea mai grea, cea mai stresantă zi din Peru. Le mulțumesc celor de la Habitat Natural, aveți linkul lor, canalului lor de YouTube, pentru suportul moral de la Hidroelectrica. Le mulțumesc compatrioților români cu care ne-am întâlnit pe drum. Nicolete, care mi-a salvat viața. Am rămas fără țigări, într-o zonă în care nici semnal la telefonul mobil nu era. Mulțumesc, Nicoleta. Mulțumesc muncitorilor peruani care ne-au ajutat să ne punem bara la mașină, înapoi, noaptea, la lumina lanternelor. Drumul a fost unul dificil din cauza faptului că am încurcat drumurile, am ajuns târziu și am avut parte și de evenimente neplăcute. Cu mașina lipsesc filmările noaptea, filmările pe drumul de la Hidroelectrica la Aguascalientes, dar acum, gândindu-mă retrospectiv, a fost o zi interesantă de care o să ne aducem aminte. Vă uitați la filmuleț. Bună dimineața! Buenos În días! 11, cred că zi, suntem mai în ținem nici Cusco. Ne pregătim de plecare. Cusco încă nu-l vizităm, îl lăsăm mai pe final. Ce vreau să vă arăt? Cazarea cea mai tare din Peru de până acum. Cred că e cât toate celelalte. Nu, living-ul numai, e cât toate celelalte cazări. Și am avut 2 dormitoare doar pentru noapte, adevărat. Dar aici o dormijunii, bucătărie echipată cu tot ce trebuie. Pe parcare a trebuit să plătim. N-a fost o avere. N-a fost o avere. Ne pregătim de plecare către noua destinație, Aguascalientes, adică ne apropiem de Machu Picchu. De pe balconul de la cazarea din Cusco am vrut neapărat să vă arăt o țesătură fină peruană, marca Cusco. Parcă-s mai bun ca noi. Adevărată operă de artă. Pentru cei care n-au apucat să-și ia micul dejun acasă din cauza vitezei, oricând se găsește ceva de mâncat. Am adăpat-o pe Furia Roja. Ce am vrut să vă arăt este cum se spală mașinile în Peru. Asta este spălătorie cu presiune. N-ai văzut cum arăta mașina înainte? Da. Pe la ce prăf. Era plină de praf roșu, nu știu unde a fost. Da, va trebui să facem și noi la un moment dat o coafură, cosmetizare a lui Furia Roja. Mergem mai departe. Priveliște Cusco de sus. Traseul pe care îl facem astăzi noi cu mașina, în mod normal, acesta se face cu trenul, este cea mai rapidă și avantajoasă variantă. Din Cusco până la Aguascalientes, localitatea de unde se merge la Machu Picchu. În mod normal cu trenul se fac o oră jumate, 2 trenurile sunt din oră în oră, începând cu ora 6 dimineața. Noi, având mașină și știind de grevele care au fost chiar săptămâna asta, nu? Da. Luni și marți nu s-a putut merge la Aguascalientes cu trenul pentru că tot ce a însemnat transport a fost oprit. Am ales să facem drumul ăsta cu mașina, nu ne-am mai uitat. În mod normal, un bilet de tren luat dinainte de pe site-ul celor 2 transportatori, sunt 2 transportatori, Peru Rail și Inca Rail. În mod normal, biletele luate cu o lună, 2 înainte sunt la un preț destul de bun, în sensul de $40 pe sens, ceva de genul ăsta, adică la un $80 dus întors de persoană, ăsta este un preț bun.
luate în avans, luate chiar acum înainte. Nu știu că nu ne-am uitat, nu știu dacă mai sunt locuri la tren, având în vedere că 2 zile nu s-a ajuns la Machu Picchu. Toți ceilalți care au putut să-și reprogrameze vizita, probabil că au făcut-o și dacă timpul le-a permis să mai stea în Cusco. Vizita la Machu Picchu se poate reprograma o dată contra parcă unei sume de 15 soli. Vă mai arătăm de pe drum, pe unde ajungem, în drumul către Aguascalientes. Suntem într-o localitate, Izguchanca, îi zice. O să ies puțin din mașină să vă arăt ce se vinde pe aici. Dorim imediat. Licenciatura y grado, y tú sabes poco, pues ahora no es suficiente solamente el grado. Hay que pensar en una maestría, hay que pensar en un doctorado, entonces muchas cosas. Tot din categoria Driving Peru. Avem în față un Kia Picanto în care îs cel puțin 3-4 persoane și cel puțin 3 oi. Ce să-l depășesc? Nu pot să-l depășesc. Iată. Filmează și câte oi vedeți? 2 sigur. 2 sigur. Cred că sunt 3. Erau 2 persoane și 3 oi. Nărim cu Furia Roja din planul îndepărtat. Ne oprim unde ne place și unde putem vedea chestiuni. E frumos? Foarte. Fă pozne. S-a pus norul la puțin în față. E un râu ceva jos, că se aude un vuiet. Terasele. Drumul coboară. Din păcate, drumul pe care am vrut noi să mergem este închis. Se lucrează, așa că am coborât cât 1000 de metri în altitudine pe care trebuie să urcăm iară și să mergem pe un alt drum. Dacă suntem contra timp, nu ne mai oprim să facem poze. Hai gașcă, dacă tot am încurcat drumurile și avem timp. Dori pronunță primul. Ollantaytambo. Tu? Ollantaytambo. Ollantaytambo. Nu știu dacă așa se pronunță, dar na. O să ajungem acolo și o să citim pe placă, dacă cum se pronunță, eu apar n-aveam. Oricum de ieri. L sunt I, se pronunță I. Da, oricum de ieri tot încercăm să pronunțăm și lumea ne tot corecta, dar râdeau de noi, nu? E și la restaurant ieri unde am mâncat și gazda noastră ne-a corectat. Da. Mi-au lăudat-o pe Lavi că vorbește foarte bine franceză. Glumesc, spaniolă. Depășire de tuk-tuk-uri noi și tuk-tuk-urile liniuțe. Am făcut pe tuk-tuk-uri. Oricum ieri a fost prima persoană de la cazare care mi-a vorbit în engleză. În Peru, în afară de ghizi, n-am auzit pe nimeni vorbind engleză. Păi probabil că nu știu pentru că nu au turiști care să vorbească engleză. Da. Mă dau cu presupusul. Dar nici la cazări, în rest, nu vorbeau engleză. Da. Sau foarte puțin. Noi vorbim ok, cel puțin eu vorbesc foarte bine spaniola. Mă dor mâinile de la cât am vorbit, de 10-11 zile cât suntem aici. Mă rog cu Lavi. Încă un tuk-tuk. Welcome to Ollantaytambo. Ollantaytambo.
Au păstrat drumurile romane intacte. Nu au ajuns romanii pe aici. Da. Probabil că pe aici mergea și Mana cu capacul calului. Pe vremea Inca. Da, crezi că el avea cal pe vremea? Și că am fi pe un drum național din Peru. Așa zice Lavi. Așa zice Waze-ul, nu eu. Am început să urcăm din Ollantaytambo. Da. Pe un fel de transfăgărășan, Transalpina, cum ne place nouă să le numim, trans ceva. Puțin mai înalt. Aici, din Ollantaytambo am început la 2800. Peisajul arată cam așa. ...3880, dar nu asta. Nu asta că am mai urcat până la 4300 cu mașina, ci priveliștea și drumul. ...4316. Am ajuns în pas la 4330. Numai că de acum lucrurile se schimbă. Ceață! Și o alpaca. Două. Bine, și alpace. Drumul ăsta e de poveste. Așa ceva nu vezi la noi. Superb! Furia Roja dă primele semne de oboseală, de plictiseală, de atâtea curbe. Am picat o anumită parte din spate, de la apă, de la nu știu de la ce. Dar momentan stă. Sperăm să rămânem cu ea până la destinație și acolo căutăm și noi o sârmă dintr-un gard și o reparăm. Da, de la așa ceva am pierdut partea aia de plastic din spate. Am coborât de la 4300 și nu știu cât a fost acolo sus. Suntem la 1600 de metri. Deci asta o să fie record de urcat și coborât. Sau nu, a fost pe Colca. Că pe Colca de la 2500 la 4900, după aia jos, după
după aia iar sus 4900-2500, da. Aproape 1500 de metri altitudine. Le devin interesante. Nu că n-au fost astăzi. Disperarea când îmi vine, vorba aceea fiul meu. Stăm de vreo 10 minute, un sfert de oră, noi suntem în întârziere deja, ca de obicei. Eu obișnuit cu întârzierea, adică o să facem traseul pe jos, pe noapte. Stăm că unii repară aici, 5 minute peruane. Da, s-a făcut seară deja, e ora 6. Ne-au mai întârziat, am mai oprit undeva, ne-au mai oprit la un șantier. Partea faină este că ne-am întâlnit cu o gașcă mare de compatrioți de noștri. La piatră. Da, suntem tot pe drumul ăla fără asfalt. Și am mai povestit cu ei. Da, ne continuăm drumul, probabil că ultima bucată o să facem cele 2 ore de traseu de mers pe jos, o să le facem la lumina lanternei. 9 ore pe off-road. Mai vin și mașini din sens opus. Ne-a picat din nou bara spate. Încă o dată au sărit să ne ajute mai mulți oameni, dar tot provizoriu pusă. Sper să nu mai avem treceri prin apă. Și tu, nu? Eu, cu siguranță. Mai avem probabil încă câțiva kilometri până ne apucăm să ne facem traseul către Aici e iarăși apă. apă. Nu, mai mic. Dar este acolo. Da, despre asta vorbesc. Aici ne rămâne nouă bara. Ne-a rămas de 2 ori în chestii de genul ăsta. Unde atingem. De la cum am scăpat. Se aude ceva? Nu. Nu, totul e în regulă. Da, bun, continuăm. Da? Nici nu mai poți să vorbesc cu ei. Da. După un marș de 10 km. 10 km jumate am ajuns în Aguascalientes. Acum căutăm hotelul. Este ora 11 aproape. Una dintre cele mai urâte zile din Peru, în principal datorită drumurilor groaznice. N-am mai filmat tot drumul, dar mâine o să filmăm. Acum eu beau Fanta Victoriei. Fanta Victoriei, da. Mergem la hotel. Sperăm să ne mai primească la ora asta. Ziceau că până la 12. Da, ziceau că până la 12.